Din experiența pe care eu am acumulat-o, cred că jobul perfect ar fi să poți să faci ceea ce îți place, adică pasiunea pe care tu o ai, deci să poți să faci ceea ce ție îți place și în același timp să dea și roade. Astăzi vom pregăti taliatele pe care le-am făcut noi în casă, sunt taliatele cu ou. Eu mă numesc Andreea Pascu, mă întorc acasă după 20 de ani de Italia, unde aș vrea să pot lucra cu oameni așa cum am lucrat și acolo. Meseria mea este de bucătar. Bucătar, meserie pe care am îndrăgit-o, aș putea să spun, chiar de copil. Chiar de copil. Când nu gândeam că o să ajung vreodată bucătar, dar cred că pasiunea m-a dus până acolo, încât să ajung bucătar. Este o meserie grea, dar atunci când e pasiune, te ajută mult să treci peste toate obstacolele. Ce să zic, eu am început, ca să zic așa, în Italia, într-o fabrică, unde se oferea mâncarea angajaților. Acolo am lucrat mulți ani. Cred că vreo 13 ani din cei 20 am lucrat acolo. Și cred că m-a ajutat, foarte tare m-a ajutat. Mi-amintesc că în momentul în care titularul societății m-a chemat și mi-a zis o să intri în bucătărie, că de astăzi o să avem 2 bucătării, deci bucătarul pe care îl avea urma să-l ducă într-un alt loc și atunci am zis o să intri în bucătărie. Eu până acea clipă eram doar un ajutor de bucătar. Acolo m-am regăsit cumva și pusă într-o oarecare dificultate, pentru că eram, repet, un ajutor în bucătărie, nici de cum un bucătar. Și să-ți spună de astăzi pe mâine că vei rămâne, a fost așa mai... O schimbare bruscă. Da, o schimbare bruscă și a trebuit să... Mi-amintesc că primul contact a fost așa, deci mă duceam acasă și în mijlocul patului așa, eram înconjurată de cărți unde eu am studiat. Am vrut să văd bucătăria italienească și cam ăsta a fost primul pas. Am vrut mai mult și atunci am zis vreau să ies din această cantină, să o numim cantină, deși acolo mâncau în jur de 350-400 de oameni pe zi. Și am vrut mai mult. Atunci am plecat de acolo și am început să lucrez în restaurante. M-am mișcat de colo-colo, iar la un moment dat, una din prietenele mele, aș putea să spun, care era bucătar de acolo, m-a încurajat să fac și școala în Italia. Și atunci deși părea un vis foarte greu de realizat, 5 ani de studii în afară, să te menții, nu era chiar așa. Adică serviciul ar fi trebuit oricum să mi-l țin, că nu mă ținea nimeni la școală. Dar am început această școală, se numește Școala Alberghieră. Aceasta e numele ei, Leonardo da Vinci din L'Aquila, orașul în care eu locuiam. Dar deși părea un vis greu de împlinit, au trecut și acești 5 ani. Este o școală de management, turism, din care eu mi-am ales ca și profil bucătar. Italienii sunt foarte patrioți și sunt foarte legați de rețetele lor, chiar zonale. Chiar, la fel ca și dialectul pe care ei îl vorbesc, chiar zonale. Și atunci eu am vrut cumva să mă mișc. Dacă L'Aquila era un oraș de munte, unde, bineînțeles, mâncărurile și toate preparatele erau mai mult bazate pe munte, deci vorbim de rețete de munte, după aceea am plecat undeva, am lucrat la Rimini, pentru că vroiam cumva să văd și bucătăria de mare, pește, fructe de mare și tot. Am lucrat la Pescara, un alt maritim, un port, un oraș port, un oraș maritim și acolo tot la fel, ca să pot schimba. Și da, am schimbat câteva restaurante, tocmai pentru a prinde mai multă... O să glumesc. Zic că nu știu altceva să fac. Nu e așa. Cred că m-aș putea adapta în orice meserie. Dar
Mă încăpățânesc să rămân tocmai pentru că iubesc meseria și deși Horeca astăzi în România, dar și în afară, dar în România este foarte greu de răzbătut, este pasiune și la fel studiu. Studiul ăsta care eu l-am făcut, aș vrea cumva, în afară de partea financiară pe care noi toți avem nevoie și trebuie să trăim, aș vrea totuși să împart. Dacă eu am învățat atâta și am acumulat informații acolo, eu aș vrea să le las și aici. Am avut oportunitatea de a pleca în Germania, m-au chemat foarte mult în Germania, tot cu specific italian, deci am ales România. Pentru că în sufletul meu întotdeauna mi-am dorit să mă întorc acasă. Întotdeauna mi-am dorit să mă întorc acasă. Știți cum e? Niciodată nu era momentul acela când să zici gata, plec. Dar exact asta a fost, COVID-ul. Am venit acasă, nu în speranța de a rămâne acasă. Adică nu cu gândul de a rămâne acasă. Am venit acasă doar ca să tamponez o perioadă în care noi acolo eram închiși și atunci m-am hotărât să rămân acasă. Primii pași în bucătăria italienească îi datorez acelei bucătărese care lucra acolo, în firma aceea unde v-am spus. Ea a fost prima care mi-a deschis ochii spre bucătăria italienească, ca să spun așa. Și după aceea, încăpățânarea. Vrei să știi mai mult, vrei să pricepi mai mult. Da, am făcut o pasiune. Mie îmi rămâne foarte puțin timp pentru acasă. Foarte puțin timp. La mine se face dimineața aici și se face noapte aici. Astea sunt pastele noastre. Rețeta se numește papardele cu hribi și trufe. Poftă bună! M-ați întrebat de italieni, de unde le vin condimentele, de cum le place să mănânce și zonal. Mie îmi place să fac asta. Eu sunt la Buzău și iubesc să fac rețetele mele cu produsele mele de aici, de la Buzău. Deci tot ce am acumulat, ca să zic așa, ca și informație, mi le aduc aici. Și atunci mă folosesc de ceapa de Buzău, de un hrib de Buzău, de varza de Buzău și le reinventez. Sunt foarte multe rețete reinventate. Da, chiar și babicul de Buzău. L-am pus lângă un pesto de leurdă.